Bună și bun venit într-un nou vlog, în vlogmasul de ziua 10. Astăzi ziceam că nu mai filmez, dar uh, mi-a venit acest colet de la textile.ro. Mi-am comandat niște materiale și vreau să îl desfac împreună cu voi. Îmi plac foarte mult materialele lor, sunt bumbac și toate, adică marea majoritate a materialelor pe care le am sunt de la ei. În afară de acelea pe care le-am cumpărat de la magazin, dar cele cu panda sunt de la ei toate. Și mai comandasem unul, dar până m-am decis eu a rămas, nu mai era pe stoc, așa că le-am lăsat doar pe acestea. Și unul din ele este acesta. Deci este foarte gros. Nu știu ce e, ca un fel de față de masă, așa, sau ca o... Dar îmi place tare mult, ia priviți. Cu o mulțime de stickere din astea, așa e imprimeu. Îmi place tare mult. Poate o să și folosesc la diverse colaje. De asta l-am și luat pentru aceste colaje. Apoi mi-am mai luat acest material cu panda. Deci e atât de moale, vai. E ca un satin așa. Și ia priviți ce frumușei sunt pandalicii. Mi-a plăcut tare mult și m-am tot gândit dacă să-l iau. Oricum mai am materiale și vreau să le folosesc pe acelea, de aia nu am mai luat. Dar acum, inițial am vrut materialul acela care de fapt nu mai e. Și pentru ăla am zis, hai că o să fac o comandă și o să-mi iau și materialul ăsta cu pandalici. Dar priviți! Deci nu se poate așa drăgălășenie. Trebuie să fac ceva cu ei. Un colaj cu materiale. Ați văzut că a ieșit foarte frumos ăla. Și ca să vă aveți așa o idee cam cum era acela care nu mai e și pe care l-am vrut, era doar cu capete așa de ursuleț. Însă ăsta e cu ursuleți întregi. Deci ia priviți. 3D-ul ăsta zici că e ceva din altă lume. Superb, nu știu. Camera nu-i face dreptate. E tare, tare frumușel. Și de-aia l-am și luat. Mă gândeam să, tot așa pentru colaje, să fac cu el. E tot așa ca și asta cu ursuleț satinat. Și ultimul material este așa, cu brăduți. Deci ia priviți. Deci că e tot tricot, dar tot așa e satinat. Așa arată imprimeul. Aș putea să folosesc asta pe bază de ca background. Interesant ar fi să fac ceva cu ele, cu materialele acestea. Și cred că mă gândeam dacă merge să pun, dar cred că îmi trebuie material care să se lipească și pe parte și pe alta. Nu cred că merge să lipesc eu eventual cu lipiș din ăsta de craft glue sau textil. Care textilul meu, nu știu dacă mai funcționează, dar în fine. Acestea au fost materialele. O să vă las și prețurile la ele, că nu le știu din afară, le am pe factură și astea le-am luat pentru că au fost ceva reducere la materialele acestea, inclusiv la cel cu panda a fost reducere, așa că nu e sponsorizat, nu nimic, dar dacă aveți nevoie de materiale mai ieftinuțe și de foarte bună calitate, au reduceri pe site. Uai, m-am făcut de ațe. Da. Deocamdată atât a fost. Eu am fost de-am dus la poștă ursuleții aceia și am fost și cu mașina, că am ceva probleme cu ea. Dar o să văd dacă mă mai apuc să fac ceva.
o să filmez, dacă nu, pentru vlogul de mâine, pentru vlogmasul de mâine, dar eu cred că voi mai face ceva, pentru că dacă tot am deschis vlogmasul, am zis că să facem totuși niște chestii din astea. Sau înclinam să fac acelea cu mărgele, dar parcă nu, super obosită, nu știu de ce, mi-a fost foarte rău ieri. Am zăcut toată ziua și astăzi mă simt ca după convalescență și părul arată în toate felurile, deci nu e adevărat. Da, așa că cred că o să folosesc chestiile astea de la Alexandra și o să fac 2-3 ornamente, dar doar atât o să fac cu ele. Mă gândesc că parcă mai aveam și unele mai groase, o să le caut și o să văd ce folosesc din ele. Că aș vrea să fac o combinație să îmi fie mult mai ușor. Dar, în fine, o să ne auzim. Asta este masa mea, plină cu toate decorațiunile pe care le am pentru a decora ceea ce voi face astăzi și nu numai, și în următoarele zile. Și acestea sunt acele, cum le zice, bețe din acestea de înghețată pe care mi le-a trimis Alexandra și pe care aș vrea să le folosesc. Mi-am adus o foarfecă pe care pot să o stric când tai chestiile astea și o să încep să fac. Eu o să vă las și Pinterestul meu unde am salvat imaginile astea după care fac și o să faceți împreună cu mine dacă vreți. Așa că dacă vreți să faceți chestii din astea, puteți merge să luați diverse mărimi, pentru că din câte știu mai aveam unele mai între ele, dar nu le mai găsesc, le-am tot căutat, de-abia le-am găsit pe astea. Însă da, o să mă apuc și o să folosesc din astea subțirele pentru ceea ce vreau să fac și acestea mai mari pentru căsuțe și alte decorațiuni. Oricum nu vreau să fac multe, pentru că deja încep să mă aglomerez și nu vreau să ajung iar la 2 noaptea, că sincer nu mai rezist. Pentru început vreau să vopsesc chestiile astea și mi-am adus tempera. Eu am, de fapt, sunt guașe de la Masterclass. Acestea le-am primit cadou, deci nu știu exact cât sunt. Și vreau să fac o combinație de, aș fi vrut roz și atunci o să, dar îmi place și movul ăsta așa. Violetul ăsta, o să fac o combinație între alb și violet și albastru ăsta de Prusia și cred că între verdele acesta o să iau și ultramarin și cred că cam atât. Master Lake Red. Îmi place și roșu ăsta, o să-l folosesc și pe asta. Ok, restul o să pun deoparte și am și acrilicele astea de auriu și argintiu. Și pe acestea o să le folosesc pentru a desena, adică a colora bețele astea. Și îmi trebuie așa. Vreau să fac acești soldăței, pentru că e un trend cu soldăței aceștia. Așa că o să-mi trebuiască 2, 4, 6, 7, 8, 9, 10 bețe pentru fiecare soldățel. Deci 2, 4,
6, 8, 10. Un soldățel. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Al doilea soldățel. 2, 4, 6, 8, 9, 10. Al treilea soldățel. Deci 3 soldățeli. Pam, pam. Ok, acum o să amestec culorile. Am pensulă, apă. Asta nu e. Pune la loc. Și firul. Unde am? O să le leg cu... O să le pun în capăt firul ăsta. Ca să-i punem în brad. Și să-i dăm bătaie. Așa arată. Sincer, mi se pare cam prea înalt. Dar, vedem. Așa ar mai trebui, aș mai putea face cu bețele astea. Și o să încerc să vedem cum iese cu unul și așa. Nu vreau să le amestec. Ok. Ar veni picioarele. Hai să vedem dacă intru în cadru. Picioarele, apoi brațele. Asta ar fi mai mare. Între ele ar fi corpul. Doi și 3. De ce nu vrei? Stai aici așa cum te pun eu. Ok. Corpul. Și în sus va fi capul. Deci de aici să pornim. Oh. E complicat dacă nu e lipit. Ok. Doi, 3. Ăsta e și mai mare. Mă gândesc că aș putea să tai acestea 3 de deasupra și să le fac mai micuțe sau să le lipesc mai jos. Cred că așa voi și face. Pentru că ăsta mi se pare mult prea mare. Și nu. Așa că o să lipesc cu pistolul de lipit fiecare parte din asta. Capul, corpul și picioarele cu mâinile. Și apoi o să le pictez pe fiecare separat. Și de-abia apoi o să le lipesc întreg ansamblu. Până la urmă o să tai părțile acestea, adică picioarele și mâinile, o să le tai la jumătate. Problema e că nu taie chestia asta, ok. Și atunci o să folosesc mai puține bețe din acestea. Aproximativ așa la jumătate. Ok. Pentru că parcă aș vrea mai micuț. Mai micuț mi se pare mai drăguț. Nu atât de înalt. Și atunci ar veni picioarele. Sper că sunt în cadru. Ar veni mânuțele aici. Și corpul l-aș pune așa. Așa. Și atunci capul ar trebui să vină totuși
să vină așa, dar vreau și în jos să vină tot rotund, iar asta e mult prea mare. Le-am lipit cu pistolul de lipit. Problema e că, nu știu cât vedeți, dar se văd urmele astea de la lipiciul ăsta și aici și parcă nu îmi place cum iese. Așa că ăsta o să-l fac pentru mine ca și prototip. Sunt curioasă să văd cum iese. Dar pentru celelalte două și cred că și pentru, mai vreau să fac un îngeraș și pentru acela, m-am gândit să lipesc pe spate un carton și să le lipesc pe ele pe un carton și să fie acesta pe care îl scosesem ieri pentru căsuțele acelea de turtă dulce și o să lipesc, o să le tai toate la aceeași lungime pentru că le-am tăiat ochiometric și după cum vedeți trebuie să le retai. Așa că pe astea le-am făcut cât de cât la jumătate, le-am măsurat și deci nu va fi diferența atât de mare și o să le tai și în funcție de astea o să le lipesc pe carton și apoi o să tai în jurul lor. Cred că va fi cel mai ușor. Problema e că nu știu dacă o să încerc cu unul să lipesc cu pistolul de lipit și dacă iese ok continui, dacă nu o să desfac craft glue-ul ăla și o să le lipesc cu craft glue și atunci o să trebuiască să aștept să se usuce. Pentru că acel craft glue nu are nevoie de puțin timp de uscare. Așa că o să fac chestia asta. Sincer nu știu ce aș putea să folosesc. Mă gândesc că între ele un lipiș din acela de lemn. Și am pe undeva, o să caut dacă găsesc, lipiș din ăla de lemn, o să-l folosesc pe ăla. Și poate nu voi mai pune pe spate cu carton, dar dacă nu am, o să trebuiască să improvizez. Știam eu că am un lipiș special pentru lemn, zice adeziv pentru lemn. Ok. O să încerc să fac încă unul, să vedem. Ok, schimbare de planuri pentru că ăsta ia veșnicia să se usuce și nu am timp și chef de așa ceva. Așa că tot am din astea multe. O să iau două și le tai pe mărimea a 3 astfel de bețișoare, poate chiar și mai micuț. Deci ar fi să iau creionul, ca să fiu sigură că sunt în cadru și vedeți.
cam pe aici. După aia îmi trebuie încă unul. Haideți că mi-a luat o veșnicie să le fac. O să vă arăt ce am făcut. Am făcut fereastra aceasta și asta să le găsesc. Are și ca un fel de acoperiș, așa ca o streașină, mă rog, un fel de acoperiș. Apoi am făcut chestia asta și are și două de-astea mai late care sunt tot așa sub formă de acoperiș. Trebuie să văd care cum sunt. Am făcut astea 3 și 4 pentru un îngeraș, apoi iar aceste aurii pentru al doilea îngeraș. Sunt curioasă cum vin, că sincer mi-au cam dat bătăi de cap oameni, spărgătorii ăștia de nuci. Și l-am făcut pe acesta. N-am știut că, adică prima oară am dat cu o singură culoare și până la urmă cred că nu trebuia cu o singură culoare. În fine, asta este. O să văd cum îi fac, dar vreau întâi să-i asamblez pentru că sunt așa, nu știu, nu-mi dau seama exact ce și cum și unde să vină. Și am aici, în chestiile astea, două capete, adică două mărgeluțe cu pompon din ăsta sclipicios și vreau să-i pun pentru îngeraș. Dar, înainte,
Aș vrea ca în spate aici la această fereastră să pun materialul ăsta pe care l-am cumpărat astăzi și să vină cam așa. Ce ziceți? Cred că ar arăta bine. Și apoi o să decorez cu tot ce am pe aici, o să văd ce o să pun și la fel o să fac și pentru căsuță. La căsuță nu știu dacă le-aș pune aici așa, în spate sau nu știu încă. O să văd. Dar o să lipesc întâi pe spate materialul.
Deci nu vreți să știți ce e la mine în casă. Cel mai mult, stați să mă și vedeți mai întreagă, cel mai mult ce urăsc eu la Vlogmas este mizeria pe care o fac. Doamne, și anul trecut era plin de zăpadă. Acum nici n-am mai vrut să mai folosesc zăpada aia, că e horror. Mi s-a închis și telefonul, că mi s-a terminat bateria, așa că am filmat, adică am făcut fără să filmez unele chestii. De exemplu, am lipit ăștia spărgătorii de nuci și arată așa și așa și acesta așa. Sunt neterminați, o să-i termin mâine, când o să fac și decorațiunile acelea cu lemne. O fac una sau două maxim, nu mai mă complic. Și acestea sunt cele pe care le-am terminat. Acesta este un îngeraș și aceasta este dantela aceea de la bunica. Așa că vine și cu vintage. Apoi, aceasta este căsuța. Sincer, îmi place tare mult cum a ieșit. Aceasta este fereastra și am folosit pe spate materialul acesta pe care l-am cumpărat astăzi, adică care mi-a sosit astăzi. Și acesta este al doilea îngeraș. Trebuie să-i mai prind chestia de agățătoare, dar așa arată. Și cel de-al doilea îngeraș. Sincer, mă bucur tare mult că am folosit mileurile astea. Am început să tai dintr-un alt mileu. Din acesta, pentru că vreau să folosesc florile și pentru că vreau să folosesc florile trebuie să tai marginile acestea. Așa că numai bine. Mâine o să văd cum o să decorez și ăștia, numai că vreau să-i termin cât de repede, nu vreau să mai mă complic cu ei. Și cam atât în vlogul de astăzi. Nici nu mă așteptam să fac, v-am zis. Foarte obosită, epuizată practic. Mâine aș vrea să fac o decorațiune sau două, pe alea vreau să le dau cadou și practic de aia vreau să le și fac. Așa că asta e ce am făcut astăzi. Sper că v-a plăcut, sper că v-am inspirat. Puteți să folosiți orice aveți prin casă. Eu o să vă las și pozele acelea cu ce am găsit pe Pinterest și sincer, decât faptul că e casă și fereastră sunt aici, ceea ce era pe Pinterest, în rest totul am folosit din ce am avut eu. Pentru că ăsta este și scopul, să folosim ce avem. Dar îmi plac foarte mult îngerașii. Sincer, nu mă gândeam că vor ieși așa de bine. Așa că acesta este vlogul și noi o să ne vedem mâine într-un nou vlog. Și să nu uit, vă rămăsesem datoare, cred că și cu ceaiul ăla 9. Nu. Deci acesta e 10. Și ceaiul de astăzi este 10 cu ghimbir și turmeric. Ta-da! Descris în jurnal tot mâine, pentru că mâine nu voi mai face decât alea două decorațiuni și alea vor merge repede. Cel mai mult la chestiile astea mi-a luat pictatul lemnelor. Deci nu aveți idee cât mi-a luat să pictez chestiile astea. Cred că 4 ore pe puțin. Nu știu de ce mi-a luat așa de mult. În fine. Da, și toate chestiile astea, tot așa, toate pictate. Tempera aia de am folosit-o foarte puternică, imediat din primul strat s-a acoperit, dar până s-a uscat, până mi s-a părut o veșnicie. În orice caz,
Mâine o să termin și chestiile astea, o să scriem și în jurnal, că am și jurnalul de astăzi și jurnalul de mâine, așa că pe mâine.